Salutare tuturor, bine v-am găsit la episodul 4 din această serie. Astăzi, după cum v-am spus, vom vorbi despre această planetă pe care o vedeți voi aici, numită Mercur. Da, dragilor, astăzi vom vorbi despre Mercur. Uitați aici, așa arată planeta Mercur, după cum o puteți vedea. Vreau să precizez faptul că în această imagine ea nu este în culorile sale naturale. Mercur este prima planetă din sistemul nostru solar. Prima. Aceasta a fost numită așa după zeul Mercurius, care este un zeu din mitologia romană. Ea are temperaturi extreme, cuprinse între minus 180 de grade Celsius și poate ajunge până la 430 de grade Celsius. Gândiți-vă, minus 180 de grade Celsius, frig, foarte frig. Și 430 de grade Celsius este foarte cald. Dar ea are aceste temperaturi extreme deoarece nu are atmosferă, dragilor. De aceea, ea nu are atmosferă cum are Pământul nostru sau alte planete. Aceasta, după cum o puteți vedea, arată ca Luna. Are multe cratere și multe faleze. Nu are sateliți, deoarece este o planetă mică, este mult mai mică decât Pământul nostru. Și de aceea nu are sateliți. Aceasta înconjoară Soarele odată la 88 de zile pământene. Dragilor, cam atât despre Mercur. Sper că v-a plăcut videoclipul meu. Ne vom mai auzi în continuare cu alt videoclip în care vom vorbi despre planeta Venus. Dragilor, dar până atunci, numai bine. Nu uitați, stați în casă. Comandant Lucas a încheiat.